Veliki pozdrav, evo, javljamo se ponovo i sada krećemo i sa komentarom. Sama je završnica Balkan Kultura. Ovo je borba za četvrt finale. Duel između Sanjina Pehljivanovića i Ivana Ladanjija. I neću biti sam što se tiče komentara. Sa mnom je i Surdeja koji će pomoći za deo publike koja naravno gleda ovaj meč, tako da će jednim delom će se i on uključivati da pomogne publici koja prati Ladanjija. So Surdeja, welcome you here in my team for commentating. Thank you very much, George. Salut tuturor românilor ce urmăriți acest meci. Am ocazia să comentez meciul dintre Ioan Ladanjii și Sanjin Pehljivanović. Organizatorii au agreat această variantă pentru a populariza acest sport minunat. Ne aflăm la Loznița Open, în cel mai frumos club de biliard din Estul Europei, aș spune cot la cot cu IDM-ul din București, dar o arenă extraordinar amenajată. După cum vedeți, această masă televizată, un cadru deosebit pentru biliard. Este un eveniment din circuitul Matchroom, sub egida Matchroom. Ne aflăm în last 16, dintre cei 4 români care au luat startul, se mai află în concurs Ioan Ladanjii. Are un meci foarte tare împotriva lui Sanjin Pehljivanović, care este, dacă nu mă înșel, locul 20-22 mondial. Bosniacul a început blitz acest meci cu un break and run, iar după o spargere dry a lui Ioan, care nu a introdus nimic, din nou o închidere de masă și este 2-0. Evo, čuli smo malo i komentar na rumunskom za publiku koja prati Ladanjija. Druga partija je završena. Prvo je Sanjin otvorio i zatvorio sjajno odigro. Sada imamo dry break Ladanjiji. To je iskoristio Sanjin Pehljivanović i sada vodi 2-0. Za one koji nisu bili sa nama od starta, da podsjetim da je ovo treća stanica Balkan Kultura. Domaćin je Balkani klub u Loznici. Završna je faza, kao što rekao, posljednjih 16 je ostalo, 178 takmičara je krenulo juče, a sada knockout faza, sama završnica. I ono što je veoma važno, ne bore se samo za Balkan Pool Tour šampionat, obzirom da je Balkan Pool Tour postao rangirano takmičenje Match Rooma, tako da poeni čine važnu ulogu, već sada su svi u poenima i sad kakva će biti raspodela, naravno, ostaje da vidimo kako bude ko odigrao završnicu ovog turnira. Uspešan break za Sanjina Pehljivanovića, u smislu da je jedinica završila u grupi, ali nema sada laku ofanzivnu opciju, pretpostavljeno će preći u defanzivu. Surdeja, you also played this tournament? Yes, I just got knocked out by the partner of Sanjin in World Cup of Pool by Aydin Piknyak. He played good, but I made a couple of errors and it cost at this level. Aydin also knocked our top player Cyprian Gundak in a huge thriller right before our match. So he knocked Gundak in the last 64 and after that, right after, he beat me in the last 32. So he stopped you to play with your friend? Yeah, it would have been... It's not nice to play against each other when you come at such big events, especially early in the stage, but however, one of us would have gone through and got a chance. But it's perfect time for pool, the calendar is so full, so we look forward to cover as many events as possible, and for sure the next one in Ljubljana is in our attention. Did you play the first two Balkan Pool Tour this season? This season, yes, because for myself personally, I made a big push to play the big events, the UK Open, the Spanish Open, and the European Open. And I also do a lot of work at home with my academy in Timișoara, with House of Pool. I train some kids and amateurs and try to grow the league there in Timișoara.
I take the opportunity to invite all the amateurs and semi-pro in November at a very nice event that I do with a maximum of 96 players. It's going to be a festival of pool in 2 days in Temesvar. Our city is the European cultural capital this year, so plenty of things to visit and concerts and stuff like that. It's awesome to visit also between matches. And also Temesvar Open has a tradition. I remember Alex Villar played there. That's good memory. Shandor also won a big event many years ago when players like Ralph Suke at that time, and he was world number one, he was in Timișoara, but that was back in 2009. On these days it's not easy to organize that kind of tournament because of calendar of match room and all big events, so player have to play for points. So it's difficult to call those guys and get them to answer and get from this tournament. Yeah, you're very right. Do you have some confirmation from big names? My event is just for amateurs and semi-pro. Okay. I didn't follow your story, so I was concentrated on the game. I'm thinking to be honest, in my club, because the tables are playing very nice, when I'm going to change the cloth soon, I'm thinking about some sort of invitational, maybe of 32 players in long races, to play 2 days. It would be a nice format, and maybe get some strong players from Balkan invited. And I would think well of the structure. About the category, amateur and semi-professional, I know here it's difficult to make that line. I mean, now as we are kind of full passionate since years, we know the classification of all players. I mean, it's honest when someone... Imagine when Shandor Tot was doing this type of tournament in Novi Sad. It's that simple. There's no professional players and no national champions. Yeah. I mean, to be clear, in this event, when I do amateur and semi-pro, won't be players like these two guys at the TV tables, like myself that I organize. And yeah, of course. It's easy for us who are in that sport, but I don't know. Maybe from somebody who doesn't understand that, I think that we don't have strict regulation about the semi-pro, amateur, professional. The only system could be the Fargo, but that is it's difficult to explain that to beginners. But however, you know what I exactly want to mean. Yeah, I know. I will tell you how people, let's say, the vision in Romania, because here the spirit is so big, everyone plays. It doesn't matter that when you start a tournament, it's registered to Alexa or Sanchin or everyone else. People are there to fight. Yeah. In other places, I won't say only Romania, other countries, people prefer to have a chance. And when you make a tournament with amateurs and semi-pro, there's around 20-30 people that can win the event, and it's so fun. You remember the last edition? I know, but I'm not the... Once a year, we do that for them, because it's their happiness. Yeah, of course. And it's also good for my juniors to take a chance to say, because for them it's okay to go gradually. Because if I bring a 14-year-old here, of course, it's for the first time in his life, he's gonna end up crying near the table. Yeah, if he plays gradually with amateurs and semi-pro players locally, then he'll get the appetite to play. And that was also the idea for Balkan Pool. Awesome kick shot here for Sanjin, impressive start. Flawless play on team. That is also great for. That's the idea for Balkan Pool Tour. Make some tournament that is between world tournament, ranking event, and national championship. And it's impressive. You get so many players here every time we play any type of event. You are 100 plus, and that's huge. Malo samo da se vratimo i da ispratimo šta se dešavalo. Za sada stvarno sjajan početak Sanjina Petrivanovića, gotovo bez greške. Ovo je sada jedna dobra defanzivna igrica. I da vidimo kako će Ladini da izađe iz ove situacije. Sad će malo i Surdeja da se obrati gledocima na rumunsku. Foarte dificilă poziția lui Ioan, să revenim la comentariul lui Română. N-a avut încă o șansă să construiască nimic.
nouă masă deschisă pentru Sanjin. Nimic de făcut până acum. Se sparge din box, după cum puteți vedea, masa este trasată. Și nu este o noutate, spargerea este, este esențială la acest nivel. Când ești la masă, contra acestor jucători de calibru, jocul devine foarte dificil. Buzunare permisive aici la Loznița, profit să vă spun asta. Nu avem acele buzunare conform rigorilor match-ul, ceea ce face accesibil jocul. Au fost foarte multe meciuri strânse, chiar și favoriții. Nils Feyen aseară a jucat un set de 9-5-9-6, dacă mi-amintesc bine, la fel și Alexa Pețeli, seturi la limită. Amatorii și jucătorii semi-proci au luat startul. A fost un fil de 178 de jucători. Chiar s-au ținut bine și au simțit că au o șansă în compania acestor jucători. Sanjin în mare formă, tocmai ce s-a întors din China, de la China Open. Urmează să plece în America săptămâna viitoare pentru US Open, unde avem și noi un reprezentant pe Babken Melfonian. A gestionat excelent acest layout și este 4-0. Evo, vidimo da je Sanjin iskoristio posljed stola koji je izborio dobrom defensivnom igrom i sada vodi 4-0. Inače, Sanjin Pehljivanović došao do ove faze bez poraza. Pehljivanović je u drugom kolu dobio Halim Sikiru 9-3. Nakon toga, u trećem kolu, dobio je 9-0 ubedljivo Dejana Stanojevića. To su bile winner kvalifikacije, a onda u 64 dobio Venče Varbu 9-4 i nakon toga Milana Bugarskog. Tako da sada igra protiv Ladanja koji je imao malo teži put. Excelent din nou acest card break al lui Sanjin. A introdus constant bila 1 în buzunarul din mijloc. Što se tiče Ladanija, on je odmah na startu doživeo poraz od srpskog juniorskog reprezentativca Luke Bugarskog 9-5, tako da je morao da ide u repasaž. Tamo je dobio sunarodnika Korijena Stelijana 7-5. Nakon toga dosta ubedljiv bio protiv Elijahu Josefa 7-1. Da, dok vam spune Đorđe, as Đorđe is now saying, he's mentioning the matches of Joan Ladani. Ladani a început dezastros acest turneu, din punct de vedere al jocului, neapărat al adversarilor. A jucat cu juniorul de top din Serbia, cu Luca Bugarski, ce se află în mare formă, băiatul lui Milan Bugarski. Junior extraordinar, sponsorizat de compania de Tafu Longoni, un băiat cu atitudine excepțională și un stângaci extraordinar de talentat. Luca Bugarski l-a bătut pe Ladani 9-5 în prima zi, ieri, tot la masa TV, iar pe spate, în prima rundă, s-au întâlnit între ei, Ladani și Stelian, iar Stelian a condus tot meciul. La un pas se elimine pe Ioan, dar Ioan a dat la sapă, cum spunem noi jucătorii, pe spatele tabloului și a reușit să ajungă, iată, până în ultimul 16. S-a reîntâlnit în faza ultimilor 64 astăzi cu Luca și și-a luat revanșa, din ce am văzut. Iar în last 32 a reușit să mai depășească un jucător din Serbia. O primă ratare a lui Sanjin la Bila 2. Nu prea avea cum să joace la siguranță. Și avem o masă deschisă aici. Ioan cred că abia așteaptă să culeagă acest joc, pentru că în mintea noastră, jucătorilor, sperăm întotdeauna, chiar și la scoriurile astea, 3-4-0, până la urmă, la spargere alternativă sunt doar două spargeri, e ca în tenis, ai două brecuri de recuperat.
Iar cu spargerea aceasta, cu reguli meciul, să știți că nu e chiar mare lucru să răstorni în deficit de 4 jocuri. Dar important e să ajungi la masă, pentru că dacă nu ai șansă să ajungi la masă, nu poți face nimic. Aici o ieșire cu contraefect, probabil, nu a jucat cu o mantă, de la postavul nou a jucat o altă variantă decât am anticipat. Era mai bine cu contraefect să iasă în centrul mesei. M-a surprins alegerea lui Ioan. Acum trebuie să joace diferit, să-și pregătească poziția pentru Bila 7 la buzunarul de mijloc. Trebuie să ruleze acest resar. Cred că are un mic unghi acolo să zboare pentru Bila 8. E ok și o lovitură de stop în cazul în care este drept. Și poate să-și deschidă contul în acest match. So it's a great opportunity for London Mitchell. I remember they met two times. They met in 2017 when Ladani went in the final of Zagreb Open. I don't know if you remember. It was a tournament with Earl Strickland when he beat Earl Strickland in the quarters and then Aldi Nolte in the semifinals and Sanjin beat him in the final. I will never forget, in I think it 2015 in Klasovic Club in Belgrade, in Cuba. Yeah. Sanjin was such a kid. Incredible, so young. And in the. With long hair. Yeah, yeah. I think he was not long hair, just. 2015, I believe. Or he maybe. Is. yeah. But he was, I don't know what age, 2015. 12? Yeah, he was 12 or something. Mm-hmm. And he challenged Ladani for he had long in that time. I tell you, he challenged Yuan for a small set. I think Yuan took him 2 sets, and right after that, Mr. Senat came to him and made a correction. Why do you play against adults without a funny moment? But it's better when you're young to learn less than later. Yeah. So now it's 4-1. 4-1, let's see a break. He's breaking Ioan sparge din extremitatea cutiei. Să vedem dacă să fie eficientul la mijloc, e bine, carambol. Nu e un pic nefavorabil pentru run-out, ar trebui să iasă pe după 5, 8, 4 mante. Dar s-ar putea să aibă varianta pentru lovitură de siguranță ușoară în spate la 9. Poate și combinația, să vedem. Și are perele pentru tur de masă de la 2 la 3. Trebuie să iei graficul acolo. Ja videli smo da je Ladani sad imao dobar break. Nema lagan nastavak, obzirom da ako želi da napada dvojku, mora da šeta belu oko čitavog stola, obzirom da vidimo gde se trojka nalazi kod kratke Martinele. E sad, videli smo kako se Nils Fehn kvalifikovao u četvrtfinale i on je prvi učesnik četvrtfinala, no možemo da prođemo još kroz neke rezultate. Nik Malaj vodi 8-5 protiv Đorđa Radulovića, Georgi Georgijev vodi 4-3 protiv Marka Lišnića, Max Brinko vodi 7-6 protiv Miroslava Kremenovića, Faruk Terzić i Ante Šola su skoro počeli meč, 1-1 je. Luka Bulatović vodi 4-2 protiv Ajdina Piknjača i Aleksa Pecelj vodi 8-4 protiv Zorana Svilara. Igra defanzivno Ladanje. Ideja je bila da što više priljubi belu uz devetku. U svakom slučaju jeste dobar defanzivan udarac, ali da vidimo sada kako će iz ove situacije da se izvuče Sanja Pehljivanović. A jucala siguranță Ioana aici. Un kick destul de ușor cu manta superioară. Big two ball is such a big ball to be hit, especially by a top 32 player. Yeah, but it's a difficult game. 5 doesn't pass 8. Let's see how he judges it, because you have 3 options: to play slow, but not this case, to play mediums, to spread the balls, or hit and hope. Let's see. Hit and pray. No, went medium, well just like control, that. Well controlled, great shot. Great shot by Sam. Avem un jump ușor la mijloc. He's not happy because 2 is on the
99% is going to make the two ball. Not easy to land on the tree. If he hit firm, it will be good. Yeah, this type of situations make the difference in the big time matches, and I just love seeing these top players, how they judge it before going into a fixture. So many people thinking and talking about the aggressive play. But defense is something that so many matches is decided by defense and safe, re-safe. Yeah. Prim pentru această lovitură. I will let you. Bine, introduce Vila 2 era extrem de greu să și nu cred că avea varianta unui stop pentru a rămâne printre 4 și 9 la Vila 3. Dar e bine că este la masă și are inițiativa. 5-ul nu merge la buzunar. La buzunarul de cozi în dreapta. Este un layout un pic greșit. Yeah, now with the matchroom conditions, especially with the tables there, the game became a lot more tactical, and that's why they allow more than one timeout, because the matches go. I mean, it's not about slow players, but between normal players, I saw matches between Aranas and Vučačin, extremely long frames. I also watched the match between your son, between Alex and Chang in Germany. The situation simply require more time. You cannot what do you think play about a fast style. About the shot clock, in my opinion, 40 seconds, maybe 45 seconds, that's okay. Yeah, I think 30 seconds is too short, but it's not okay not to be limited, because it will, I don't know, a few minutes for one shot or something like that. I played a guy in matchroom, I won't say names because I was a super slow player, and shame on me, because I was not playing full time. Everyone knows I was catastrofa. So I'm the last person to speak about speech, but now I can speak. I played an opponent in the European Open, and excuse me, he spent 3 minutes from hitting a push-up. That will destroy the game. Another great shot by Sanin. Let's see. Wow. Jump and save. Oh, he's not safe. He's not totally safe. Barely can see the ball. I think he can also make it. It's I think he can jump. I'll tell you in a second. Yeah, he will jump with the break. Or maybe a little swerve shot, but on this cloth. Oh, and nine ball is close. So my opinion is that it's a must that all the TV tables matches and matchroom should be on shot clock. In the rest of the field, I don't know if it's technically possible to delegate 24 persons to keep a shot clock. No, I think it's technically to make some device like in chess or something like that. However, they they improved a lot because they have at the main at the referee table. They have on a monitor, they have the time when the match starts. So they have a red flag if someone is wasting time. So if they see, let's say it's 3-3 after 1 hour, 20 minutes, they will automatically come there and do something. Yeah, of course. I think on every half. Excelent lovitura de siguranță lui Ion, vedea foarte puțin din Vila 3. A scos masă de aici. Trebuie să agațe de acest joc pentru a intra în meci. Diferență foarte mare între 4-2 și 5-1 și l-ar pune puțin în ședință pe Sandin. Cum să fim sinceri, acești jucători sunt foarte căliți și sunt peste tot în circuit. Dar, cum spuneam, diferență mare să fie 4-2 sau 5-1 și chiar aveam o conversație cu colegii. Este foarte important să avem încredere în forțele proprii, pentru că din acest sezon un număr important de români a ieșit la turneele mari. Și odată ce ești puțin cot la cot cu acești băieți, nu se mai simte numele, pentru că încep și ei să greșească. Dar
Să vedem ce va judeca Sanjin. Mă așteptam să joace jump shot. Interesant. He's going for a kick shot. Let's see. I think medium speed again. Yeah. Wow. Nice touch. Six he got away there, with this. Six is there to help. Yeah. However, distance. Good tactical game. An important game because he led 4-0. Now it's 4-1. 5-1 and 4-2. It's totally different worlds. Yeah, that's what I was saying. Impressive understanding of the angles of the kick shots. Exactly what he measured. Nemamo još uvek nikoga u četvrtfinalu sem Nilsa Fena. Zoran Svilar je smanjio na 8-6 protiv Alekse Pecelje. Isto je to uradio i Đorđe Radulović protiv Nika Malaja. Max Benkoen otišao na 8-6 protiv Kremenovića, ali još uvek ništa nije gotovo. Luka Bulatović ima lepu prednost protiv Aljina Piknjača, vodi 6-2. Inače, bolji iz duela Nik Malaj i Đorđe Radulović će igrati protiv Fena Nilsa u četvrtfinalu. A što se tiče pobednika ovog duela, on ide na boljeg iz meča Faruk Terzić, Ante Šola. Interesante rezultate în faza ultimilor 16. Doar Nils Fejen este calificat în sferturi, după 9-3 cu slovenul Mitea Gradisnic. Ce joacă Ion lovitură peste față. Ratează pentru puțin. Excelent a judecat viteza. A evitat la limită dublu carambol. Obține în continuare bătălie încinsă în acest frame 6. Da, un turneu foarte bun pentru juniorul Max Benko din Slovenia. Impresionant copilul de 13 ani în Ljubljana. La un pas de sferturile de finală, îl duce 8-6. Hai din Picniac, cel care ne-a eliminat mai devreme, este condus 7-2 de către Luca Bulatović, un sârf foarte bun, pe care n-am avut ocazia să-l văd în un set întreg, dar țin minte că l-a eliminat pe Gândac într-un gol radon în precedent, deci cu siguranță un jucător tare. Un nou super kick shot al Sanjin. Însă cred că Ion vede la limită să... Ar trebui la 3, dacă nu, sunt probleme mari. I think he can barely see the 3 ball. Yeah, but great tactical battle. Mm-hmm. We saw two-way shot from Ladany, attacking 3 ball and also defense, if he missed. Now, good reply from Sanjin. Yeah, I think he can just move the 3 ball near the 5-8 and maybe... Maybe 2 ball behind 9. Yeah, I think he's guaranteed will not scratch here in the low left corner as the 9 is positioned, so he can focus on the 3 ball. Asta joacă cu puțin contra-efect. Vedea mai mult dintre ei, foarte bună lovitură și dezvoltă și clusterul acolo. So the next event gonna be in Ljubljana, right? Yeah, that's the last Balkan Pool Tour for this season. And great news that it's a ranking event. They agreed right. And what was important, the number of tables here or the spirit of players and like that? Everything. They measure everything. And confirmation of good work in last year with Balkan Pool Tour, with Youngs, with quality, with everything. But that's, I believe that's just award for everybody who had that idea and bring this on that level. These big clubs also here and also Ljubljana have made it more than correct for them to agree. I don't see what they could have argued with you. Also,
Emily Fraser was in Visoko, and it was first Balkan Pool tour. She just wanted to check. They believe, but they want to check. Evo, vidimo jednu sjajnu taktičku borbu, koja traje, evo, pa ne znam, dobrih desetak minuta. Jako dobra razmena i evo sada prilika za ladanje. Ono što je problem ove partije, to je petica. Prelaz 4 na 5, zato i razmišlja toliko kod trojke. Nije toliki problem ubaciti trojku, ali ostaviti dobar ugo da bi mogo da se dobro pozicionira sa 4 na 5. To je ključ ove partije. Veoma važna partija iz dva aspekta. Prvo 4-0 je vodio Sanjin, sada je 4-1. Rezultatski 5-1 i 4-2 su dve različite stvari. A drugo, kada je tako jedna duga partija u kojoj se dosta uložite i energetski i u svakom slučaju, bitno je dobiti tu partiju. Tako da ima priliku ladanje sada da smanje na 4-2 i verujem da bi mi to mnogo značilo. Vidimo da je Max Benko dobio Kremenovića i on se kvalifikovao u četvrt finale. Max Benko čeka boljeg iz duela Georgijev, Marko Lišnić. Georgijev tamo vodi 5-3 protiv Lišnića. Foarte bună ieșirea lui Ion de la 4 la 5, a ieșit perfect în fereastră. Am gândit că poate am făcut să-l face combinația, dar o mergem așa. Și-a luat timp de la 4 la 5. L-a jucat pocnit acest 6 pentru a se depăta de linia laterală. Buzunare mari. Postavul nou, e tot ce a putut să scoate din acest om, la 6. Un joc extrem înducit. Așa se întâmplă atunci când, cum spuneam, nu te ajută spargerea de la început, ci intri în layout-uri extrem înducite. Un pic sacadat acum direction-ul lui Ion. A recunoscut și el că nu e în formă prea grozavă, chiar ieri era devastat de desfășurarea meciurilor, dar știam că o să prindă aripi azi, pentru că e un luptător incredibil și de asta a avut atâta rezultate de-a lui Vanilor, pentru că știe să lasă în urmă o zi proastă și să se aibă. Să sperăm că e începutul unei reveniri aici, 4-2, spalde Sanji. Big game. Important one because it was lasted so long in great battle. We are neutral here, you are Serbian, so you Bosnia versus Romania. We want to have a match. yeah, it's a great match. When you saw those names, that guarantee good match. So I believe even the audience doesn't like when it's 9-1, 9-0, they want to see fight. They just tell me my voice is a little too low, but I don't wanna speak louder. Now you can see the difference. Vedeți diferența? Dragilor, ce înseamnă spagina? What a brave shot. A little unlucky, he has a cluster, the 4-7 there, but textbook cue ball, center table, one in the side. I was talking in earlier commentating about breaks and how you have to train, because so many players say, oh, I didn't get lucky on the break. But when you train 100, 200, 600, 1,000 hours, it will be something like when fan break or... Wow, wait a second, Sanjin is playing for a combination, so the combo is straight near the cluster. It seems it a little not really lined. He has to adjust it. Incredible, he doesn't have a full pocket, I think. Not sure he has a full pocket. I think he's going to play it slow and slow touch the to side. Slide. Slow, yeah, yeah. Mm-hmm. Oh, not good. It. Not good. Or? Not good. I think he hit it a little harder to just take the tree away, but I'm not sure. It was too much cheating in the pocket. Semi chance. I
funny situation now. Let's see. This shot's gonna take, I think, minimum a minute and a half. No, I'm joking. But this is an extension shot. I mean, this is three extensions. No carroms, no billiards available. Let's see what. This is kikiriki stuff, as you Serbians say. Can't even make the three, but why would you make the three if the four is blocked there? What would be your choice on this situation? I think the only option now from the chair would be to put the cue ball on the top rail and just move the three side rail and behind the five. Slow roll. Don't see either option. Slow roll. Yeah, yeah. Just put distance and cover the three with the five and then put Sanjin kicking. Oh, he had this option. Yeah, but with this, it's a good option. Good option. It's open table. We don't have a ball on the middle of the table, so it's difficult to stay safe after kicking. Yeah. I didn't know he had this shot, to be honest. I think this is time for a powerful kick. Tare și pe sus, cred că poate să ajung. Nu, din nou controlat. Incredibil. Lasă pe buzunar. Ion acum va introduce treiul și trebuie doar să joace carambol. Din patru și să introducă nouă. Can't believe he went so slow and trusted himself to do it. It took a shot of making it. Two way. Attacking three and possibility to stay safe behind five. This place? Maybe. I prefer hit and pray in this situation. Hit and pray and... Yeah. Interesting choice. Maybe to kick on the other side was an option also. A little pressure on Sanjin, but I think it's still early. Of course, bineînțeles că sperăm pentru revenirea lui Ioan, dar... Da, dacă leagă și jocul ăsta, să lase alba bine acum. E bine de tot în meci și băieții ăștia din Balcani se enervează destul de repede, așadar ar putea profita Ioan la acest capitol. I risk myself to say something now. I think it's a matter of calm and a little bit more composure for Sanjin and Alexa and just break the wall and win a major. Yeah, of course. The line is so thin. I mean, Alexa was so close in Spain. And I really and also him. On UK Open last year. Also, yeah. Yeah. No, Shalva. I was scared he's going to scratch. Yeah, that was only Sanjin. Only urgent timeout. Things to be scared. So maybe we can make a little break, get rest, and we will continue in a few minutes. Что, где что есть?
Steve in timeout. Sparge ready, no. Nereușită pentru Ioan. La limită a lăsat o combinație 1 cu 4, dacă nu înșel. Rămas deschisă pentru San Vince. Bine, era să profite, dar iată că greșește această ieșire. Wow, dezastroasă ieșire. Dar e momentul ca Ioan să profite, nu sunt fan acestor ieșiri. Incredibil s-a mascat acum Sanjin. Joacă un kick cu... Pare că joacă cu o mantă, da. Nu pot să cred, a jucat 3 mante pe la spate și mă pas să facă fault dacă nu ia mantă. Da, este fault. Da, vede unghiurile perfect, Sanjin. Absolut perfect la kick, însă... Așa se întâmplă când te enervezi. Parcă jocul te pedepsește instant. Da, e momentul ca Ioan să-și arate experiența. Situația ideală. Alba în mână. Masă deschisă pentru 4-4. Suntem bine de tot. Meci foarte tare între sârbi, Alexa Pețeli cu Zoran Zvilar, 8-7, dramatism, toată sala e acolo adunată la o masă din spatele acestei mese TV. Bulgarul Georgiev este 5-5 cu croatul Marco Visnic, un alt meci frumos. Un sfert puternic. Wow, incredibilă greșeală lui Ion, ball in hand de la 2 la 3, avea o fereastră foarte mare, între 5 și 6. Și pentru 2-3 mm cred că este mascat. Să vedem și ar putea să poate juca jump. Dar trebuie jucat jump cu prânditorul, pentru că nu ajunge până acolo. Incredibil ce greșeală. Wow. Da, două greșeli în cascadă. Un prim sfert de finală foarte tare între Nils Feen și Nick Malai s-a configurat. Câștigătorul acestui meci va juca cu Faruk Terzic din Bosnia sau Anteșola. Așadar, dacă Ioan aici îl scoate pe Sanjin, are o șansă bună în sferturi. Așadar, avea un culoar bun pentru podium, dar... ce face cu acest reiat. Nevoie să joace la siguranță. Peste față, nu reușește să se pună distanță, nu acoperă. Ah, dezamăgitoare. Imagine. Are important să stea liniștit, pentru că meciul e strâns. Și... În asta constă biliardul, să poți să lași greșelile în urmă, să depășești. E important ca o greșeală să nu te urmărească mai multe partide, tocmai pentru a putea să ții șanse de ulterior. Iată, Sanji nu strălucește din nou, a vrut să execute un save, să kilometric efectiv pe lângă ceea ce și-a propus. Secvențe de blackout din partea mândurilor. Puteți vedea după reacțiile lor. Vreau să vă spun, Loznița, un oraș cu 100.000 de locuitori, au deschis acest Balkanic Village Club în decembrie. Și au avut un turneu în februarie, internațional. O grămadă de jucători amatori începe să crească biliardul și în acest oraș. Și este îmbucurător. A fost un drum de 4 ore de la Timișoara pentru a ajunge aici. Ne bucurăm că am putut avea un eveniment meciul atât de aproape de casă.
raportează Ion Trăiarul cu, Trăiarul cu Manta. Un pic prea mal executat și, a ratat. Era să reușească un flop la mijlo, dar în păcate a lăsat. A ieșit la fix Sanji prin fereastră. Da, să vedem dacă își va lua time-out și Ion după jocul ăsta. E foarte greu de digerat acest joc. Extrem, extrem de simplu layout. Care e bine, din 4-0, dacă îi spunea cineva la 4-0 că va fi 5-3, ar fi 57. Desfășurarea asta trebuie să țină aproape și în continuare destul de strâns. Iată pe Sanji, nou tuș cu nouă, de incredibil. Era la un pas să, pierdă poziția. Da, avem deznodământ la Alexa Petelic cu, Zoran Zvila, care a impus tânărul jucător de top, cel mai bine clasat jucător din Serbia, în top 32 mondial, cu niște rezultate impresionante în, ultimul an, un an și jumătate, de când putem spune că a trecut în Liga cea mare. În sfertul și, Pețelic, cel va întâlni pe Luca Bulatović. Luca Bulatović câștigă 9-5 până în titlul călăul nostru. Eto i mene sada malo, morao sam stvarno da se izdvojim, otišao sam da pogledam završnicu meča Alekse Pecelje i Zorana Skillera. Aleks imao lepu prednost 8-4, ali Zoran je stigao do 8-7. Nije imao sreće malo pri breaku, morao je da odigra push-out, a onda je dobar udarac odigrao Aleksa. Čak je bio dobar odgovor Zorana Svilara, ali malo je izvirila kugla, iskoristio to Aleksa, ne tako laku partiju rešio i dobio 9-7. Eto ga sada u četvrtfinalu i njegov protivnik će biti Luka Bulatović, koji je dobio Ajdina Piknjača, reprezentativca Bosne i Hercegovine. Luka Bulatović, za koga se stvarno smatra da je veliki talenat i mnogi govore o tome da je jednostavno šteta što ga nema više na ovakvim turnirima, ali evo, odlučio se sada da dođe i u četvrtfinale. I dvojica će podeliti taj Megdan, a ostali mečevi su u toku. Mik Malaj je takođe završio protiv Đorđa Radulovića 9-7 i zakazao duel protiv Nilsa Fajna. U toku su mečevi Georgi Georgijev protiv Marka Lišnića, tamo je 5-5. I duel Faruka Terzića i Ante Šole. Faruk Terzić vodi 4-3. Standard aici, push-out, am văzut de o zi și jumătate acest film, pentru nu știu câta oară. I'll say it in English also, it's for the, I think, 10th time I see Sanjin pushing into a jump shot. He's so good with his, department of the game. Opponents immediately give him back the shot and he's having always a good chance to make it. Yeah, he practiced a lot, and also 4 inches pocket from matchroom event. When you get to this pocket, you feel Alex confident. Is also fantastic in this department. I won't say it because because I'm with you, but really impressive. Maybe the, I really observed this in the last 1-2 years. Good shot from. Buona lovitura, Lyon. Acum un tester, dar. A fost suficient să ruleze bila asta, avea traseu natural acolo, carambolul automat cu 8, nu avea cum să se mascheze și din nou masă deschisă. La fix, un perfect de la 4. Va ieși cu, două mante pe după 6. La prima vedere foarte ușoară aceste mese aici a lozit, un pic mai tare și-ar fi dorit. S-a plâns Ion de faptul că pierde alba foarte ușor. Asta vine și din faptul că jucăm în țară pe mese fără postav nou.
sau, mă rog, în condiții ușor diferite, dar buzunare permisive, eu am simțit accesibil acest turneu și în continuare cred că aici, dacă se stăpânește și se concentrează, are șanse mari aici. Și spuneam mai devreme, fără să mă repet, mă iertați dacă mă repet, dar nimeni nu a defilat. Uitați, un băiat pe care l-am învins aseară 9-6, a scos 9-7 cu Nick Malai, un tip semi-pro local, l-a băgat în șah pe postul câștigător de Eurotour. Așadar, aici toate argumentele pentru Ion să se țină tare, iată. Rit bun, avea nevoie de o masă ușoară de închis, pentru că acel start din partea lui Sanji nu prea a apucat să dea în bile și a fost o trece, cum o spune chiar el. Jocurile luate au fost destul de încălcite și era bună această masă. 5-4. Te așteptăm și cu o spargere în centru. We are waiting for the effective break from Langley. Yeah, joking or not, but you know, when you're at the table, I felt this sensation also in these big events. I mean, I played players like, I don't know, big players from Poland, big players from, I won't say names, but world-class players from top 50. And when you look at the score, you see it's 5-4 for him, and you had never a good break. You just ask yourself, what if I would 50% break? Yeah, after great start from Sanin and 4-0 lead and without break, it's a great result for Vladimir. As I see on table number one, it will be winner of this match and winner of match Faruk Terzic and Ante Shola. Okay. Because the organizers don't want to wait. Wow. They let other matches like Nils Fein start on table number 18 with Nick Malai. Oftăm și în românește și în englezește și în chinezește, din nou nimic din spart, frustrat un pic Sanji că este mascat, dar ușor jump-ul ăsta pentru el, dacă nu smucește din braț, mai introduce unul și are prima șansă la masă. Ne-am săturat de spargerile astea tip centrare, pentru că spargem pentru adversari. Am vrut să fiu gură spurcată, dar ușor jump-ul pentru Sanghin. Asta e, mergem mai departe. Nu putem decât să așteptăm o următoarea șansă la masă. Tocmai am menționat colegul meu de comentariu că cine câștigă acest meci va rămâne la masa TV. Așadar, dacă Ioan trece aici, rămâne la masa televizată. S-a dat dobra șansă za Sanjina nakon još jednog dry breaka ladanja. Jedan fantastičan jump udarac, lepo iskontrolisao belu, ulazi u partiju i ima šansu da se ponovo odvoji. Da dobije malo prostora za disanje, da povede 6-4. A little awkward angle here. I think he'll punch this ball and play for the 5-0 side. He had option with 2 rail play. Or he seems he's gonna roll it. Yeah, he's gonna go with inside and just... Even touch with 9, it wouldn't be any problem. He won't, because the slide won't let that happen. Goes low ball, let's see if with the tons of inside he punched it. Just punched. I called it. So you get opportunity to commentate this game until the end. I watched Jeremy Jones so much, so yeah, he's great. I started calling the shots a little better. Da, stop și va fi 6-4. De păcate, dar așa cum am zis și în engleză, să joci fără spargere cu jucătorii ăștia și să fie 6-4. Ce ar fi oare dacă ne-am intrat și spargere? Da. O
Oricum, toată lumea agrează un format meciul cu spargerea din box. A dinamizat jocul extrem de mult. Imaginați-vă în formatul celălalt cu spargerea de Eurotour, unde era totul atât de standard și diferent, era poate chiar mai mare în valoare și puteți de top. I just mentioned that this match will break rules. I think it's very nice in the game, which is now the difference, even if we see a difference here between these two in the break shot, but seems like it's not as with the previous rule where the difference is like yeah, because huge. You cannot control. Monsters know the break. You control one ball. It's perfect. Even in cue ball, you cannot control perfectly with this break. Yeah. So it's up to luck. Yeah. A little bit. I'm ashamed to say this, but last year at my first matchroom event, I went direct every time from the nine, from the center, like I was a bar player. I was not ashamed to shoot like this, because I didn't know anything. Again, same story. Did you one get in some, the side. Did you get some golden break? Yeah, I got two golden breaks in a row last year. But this year, why my record was broke by Mats Lehmann. May 3. Yeah. Three times I've been so close to getting the last 64, which is the first milestone to say for a player like me. I mean, it's gradual, it's not a milestone. At the end of the day, it's billiard. I mean, anyone can beat anyone if you trust yourself. But do you travel to USA? This year, no. I have a plan for next year, because it will be the right time this year. I cannot do to work on other obligation, but I got the visa, and I'm so happy about it. It's not easy, also financially, to play. But after a life of billiards, we have to make it, you know. Yeah, of we course. We have to go once, minimum. It's so much love and passion in this game. Yeah. Sometimes it is great, because it's not like full professional, cold and everything. It's about passion, love, everything. So, but we would like if it would be a little more money in this game. Yeah. As the French from Bucharest said, you should have been here. Yeah. He said very well. I lost the mic. Yeah, as a good friend from Bucharest said, it's nice to have a hobby and you can compete against the best in the world and also have a chance. So even if it was not a perfect cue ball, as long as you have a ball down, you have a chance. You had a good open shot in the side. He just danced in this run out. Yeah, now he now can breathe a little bit, because it was not easy when it was 5-4, 7-4, raised to 9. Yeah. It's a good place to be. Yeah. Let's see another break from Wadden. Još malo da ispratimo samo neke rezultate, da li se nešto desilo. Georgijev 6-5 protiv Lišnića. Faruk Terzić i Ante Šola 4-4. Najavljeni meč Nilsa Fena i Nika Malaja na stolu broj 18. Pretpostavljam da će za nekih 10-15 minuta početi i duel između Luke Bulatovića i Alekse Pecelja na stolu broj 20. Kada već spominjem ove stolove, naravno nije zgoreg reći da se Balkan Pool Tour u Loznici održava na 26 stolova, što je stvarno sjajno. I was talking about 26 table. Yeah. Some big events is on 24 table or something like that, so it's... It's a great venue, great club, great potential. Yeah. For some big. I think this tournament can grow for sure. If people here do the right work, for sure we have the next edition. Also, there's a catch, because if you grow this Balkan Pool Tour, also prizes and everything, some big shark came. And idea is this to be between great events and national championships.
if you can stick this event, let's say, and make it before European Open or UK Open and stuff like this, maybe you have a chance to bring players. Who knows? Maybe one day from Germany and stuff like that. Yeah, but that was the case. We don't want to get so many great shark. Yeah, something in between for a young player from Balkan. Also, the entry fee was, it's affordable for any player. Yeah, of course. I think it's even too low. That's my opinion, I don't know, because expenses of travel, sleeping, eating, everything is, I don't know, 70, 80%, 90% of expenses for this tournament. Yeah, but as most of the players are from Serbia, I mean, the guys that come from abroad assume it and also have a good chance maybe to almost break even if we do some sort of result. Da, se vence neplăcută pentru Ion introduce. He made for the first time two balls in the on the break. Good kick shot, hopefully not scratch, but he will leave a shot or get lucky behind the two. No. Da, pentru prima dată a introdus bile din spargere, a rămas ascuns la 1, ghinionist, aș spune. A jucat un push-out în care s-a expus unui safe imediat din partea lui Sanjin și s-a trezit în acel kick shot din care n-a reușit să obțină nimic. Da. S-a mai liniștit Sanjin acum la 7-4, ce bine era acolo să-l taxeze Ion să facă 4 egal pentru că era în tilt maxim, cum spun cunoscătorii. De acolo s-a S-a mai destins între timp, Sanjin și se cam face 8-4. Lepa prilika za Sanjina da vrati 4 partije razlike. Jako dobar kick udarac Aladanija. Imala je onako dobre šanse da čak Bela završi iza dvojke, da bude bezbedan. Nije se to desilo i koristi svoju priliku Sanjin. Želi da uspori Bela i staje Bela na vreme, tako da ne vjerujem da će propustiti priliku da ode na hill, da povede 8-4. Da, ovo 4 pentru Sanjin će valjda spargerea. Top 32 of this tournament get the points, right? Yeah, get the points. That's 100 super. Points for 32. My son Nikola making the first point. His first round. Very happy to hear. Yeah, it's very important because more or less, I mean, with this ranking, you have an extra motivation. Yeah, some of the players, we will say it direct. Some of the players always ask how much is first place, second place, blah blah. But as we try to grow it as a sport, now that the points are similar with money, you love it that you are there in the ranking and you grow after each every event and you see on Monday you're going to see the updated classification and that gives you some motivation. Even if you, let's say with these 100 points, let's say for me I win 5-10 places up, but it's important. And now with this ranking system it's correct because your work, it's paid off. I mean, you do some effort to travel, to go there. Those points are very nice. I asked Emily about the points, and when I make interview with Sanjin, we was discuss about that. How many seeded players were here? Just curious. And it was by the classification or just by Metro ranking. Super. How many seeded? 8. I think 8. Mm-hmm. I think 8. But I don't agree about this ranking system. Okay. Because it's not when you are in 64, okay. And when you lose first game on loser side, it's the same. You don't get any point. And it's not the same when you are 33rd, okay. And when you are 159, I don't know. And also, if I made some tournament here in Serbia and make some sponsor and first prize is 50,000. And it's not same quality when you play like UK Open when it's 30,000.
Jako, ne? So I don't think that's perfect, but I believe that in years that it come, Metrum will make that some adjustment about that. Mm-hmm. Yeah, I understand your point. Da, sparge perfect al lui Sanjin din nou, a avut continuare, a avut un open shot pretențios, dar a pocnit perfect acel 3 pentru a ieși stand follow în centrul mesei. Brațul e super relaxat la o 4, iată, joacă, nu joacă două mante, joacă retur cu efect stânga și e final de meci aici. Locul 9 pentru Ladani, locul 17 pentru mine. Am reușit să intrăm în puncte, la un pas de puncte și Cipri gânda. Unde e Alba? Wow. A little risky cue ball, but a flawless performance by Sanjin and yeah. Gonna have a nice final 8 field here. Yeah, he was a favorite before the game, but Ladani make it interesting. 0-5-4 and then Sanjin took advantage. Yeah. And then 9-4 at the end. So it will be a little bit break because Sanjin will play with the winner from the match, Faruk Terzic, Ante Šola. It's 5-4 for Ante Šola, so we will have some break, approximately half hour, maybe even hour. Great to have you here. So thank you very much. Salutări tuturor românilor de acasă și ne vedem pe la turneul următoare, acum că avem calendarul full. Vă salut. Thank you, George. Thank you. Tako da, eto, završili smo prenos ovog meča, ići ćemo sada na jednu pauzu malo dužu. Mislim da je upravo predviđen duel, možda i neće biti, evo sad su neke stvari menjaju, ne znamo ko će biti, ali u svakom slučaju se čekaju dva duela. Georgi Georgijev vodi 6-5 protiv Marka Lišnića i Ante Šola vodi 5-4 protiv Faruka Terzića. Pretpostavljam ko bude brži i ko pre završi meč. Od toga zavisi da li ćemo gledati recimo Maksa Benka protiv boljeg iz duela Georgi Georgijev Marko Lišnić ili ćemo ponovo gledati Sanjina Pehljivanovića protiv boljeg iz duela Faruk Terzić Ante Šola. Za sada vas pozdravljam i zakazujem novo druženje gdje ćete uživati. Kreću četvrtfinalni dueli, nakon toga dva polufinala bit će za redom, jedan za drugim i naravno veliko finale.